Hai. Bagă mânea. Manea. Și mânea, ce vrei mânea? Ia bagă țipa asta. Cu puia. Haide, așa. Hai. Hai, bună seara. Ia-i dracu. Uitați-l, ce-am așa. Cine? Ia-o. Bă, dar păi și striptease, și dezbraci în același moment. Bă, du-te, mă! Da, mă, băiatule, hai și dă-i cu mine. Ce băi ies, mă, ce dau să-mi fieți și drag? Bă, mă, ți mai ieșit, hai mai ușor. Hai. Bă, da. Rupe-te. Bă, lasă-l mai jos că vine. Hai, Vasca, filmează și tu. Filmează și tu. Așa. Arde, Bă, cine? Bă, ți dau ăstele. Hai, dau eu. Ce? Bă, vezi, te dăm pe YouTube, vrei? Cine? Da, băi, eu am cont pe YouTube. Da, bă, ce dacă aș dau pe ret, tu vrei? Cine îți fac high five? Da, trebuie un bidon de suc, altfel ăia nu dă voie acolo. Bă, tatuaje. Băi, te-ați dracu ăsta, am vrut să-ți fac, și a zis că nu, când aduci un bidon de suc atunci, că Bă, e... le auzi. Hai, rupe-te. Să curgă... Ia-o. Ce gatul acolo? Aaaa, s-a băgat. Hai, să-le. Cu mâinile sus. Ia, mă, face lustra. Ușor. O dă. Ușor. Bogdan. Cine? Bă, pul. Ce-i acolo? Acolo jos, mă. Bă, lasă-mă. Ce-i cu covorul acolo jos? Cine? Bă, deci, dar mai... Arde așa. Cine, așa. Așa, dă-i jos. Așa, mă, Stele, haide. O, ai pijama la cele? Da, mă, da. Ce nu? Hai. Hai, Stele, ai fost la votare, mă? Da, bineînțeles. Pe cine?